din întreaga lume. Sper că sunteți bine și că ați avut o săptămână minunată. Ce faci, Alex? Foarte bine! Bună tuturor, suntem pe Radio Televiziunea Diasporei și, ca de obicei, ne întâlnim la ediție noua emisiune pentru copii, Rise and Shine Juniors. Începem ediția într-un alt decor, după cum i-ați observat. Sper că vă place! Mie îmi place foarte mult și mai ales aceste lumini de la bibliotecă, sunt fascinante. Roz cu albastru se mai schimbă uneori, abia aștept să-mi pun și în camera mea proprie pentru că mă fascinează foarte tare tot cum a zis. Propun să începem emisiunea de astăzi cu un fun fact. Și așa ne place mult nouă dintr-una din ediția anterioare, când am introdus această parte. Ți-ai pregătit un fun fact? Da, hai să ți-l spun. Știai că creveții au inima în cap? Ce tare, cum adică? Niciodată n-am știut asta. Ce tare! Eu am aflat astăzi și abia aștept să mă documentez mai mult. Sunt curios mai exact unde este în cap, unde exact mai are loc și inima în cap. Și tu ți-ai scris un fun fact? Sigur. Știați că un crocodil nu poate să-și scoată limba? Adică cum adică? Nu știam. Nici eu nu știam. Nu poate să scoată limba? Mă întreb de ce nu poate să scoată limba. Nici eu. O să ne documentăm mai mult și abia aștept să văd cum funcționează. Să mergem mai departe în emisiunea de astăzi cu primul subiect pregătit pentru voi. Știai că sunt școli unde copiii au o oră de bandă desenată? Și cine le predă? Mihai Grăjdeanu, care nu este doar un autor de benzi desenate. De câțiva ani buniște și profesor foarte apreciat la nivel național, cu numeroase lucrări în domeniu. Vă invit să mergem pe urmele lui și să vedem cum face el educația prin benzi desenate. Este un concept inovator și creativ, de altfel foarte util, nu? Exact, pentru că te pun într-un alt fel de context și practic folosește alte elemente decât cele tradiționale și abordarea face diferența în succesul învățării. Prima oprire este la școala primară Montesano din București. Să intre materialul! În școala Montesano, copiii primesc deschidere către cultura lumii prin artă, muzică, literatură, invenții din preistorie și până în prezent, printr-un concept unic numit multiculturalitate. Aceasta este o călătorie prin epocile istorice, ce se deschide prin marile povești montesoriene și continuă prin intermediul unor texte, selectate și prelucrate în mod special ca să ghideze școlarii pas cu pas pe axa timpului de la formarea universului și până în zilele noastre. Misiunea mea de viață o reprezintă dragostea pentru copii, natură și sănătate. Așa lua naștere Școala Montesano, care de 9 ani reprezintă un model de educație pentru societatea românească, ce are ca bază, pe de o parte, educația pentru sănătate, fiindcă fără sănătate nu putem obține nimic din ce ne propunem în viață. Iar aici vorbim despre o politică de nutriție de excepție pe care am dezvoltat-o, meniu bio și bogată în nutrienți, bucătărie proprie. Pe de altă parte, viața activă în aer liber, mindfulness-ul și educația bazată pe valori reprezintă practici permanente ale școlii. Totodată, o educație pentru natură și umanitate. Suntem singura școală din România care are propria ei unitate de cercetași scout și astfel suntem parteneri cu cea mai mare organizație internațională pentru natură și umanitate. Și o educație multiculturală, copiii aflând despre istorie prin intermediul experiențelor multiculturale, totodată învățând valori precum toleranță, respect, non-discriminare, și învățând despre diversitate și istorie. Pe scurt, oferim copiilor și tinerilor din România un ecosistem de educație armonioasă și sănătoasă, totodată cu atingerea obiectivelor din curriculum românesc de învățământ, în conformitate cu care suntem autorizați. Scrierea creativă prin intermediul benzilor desenate reprezintă un concept unic în peisajul educațional românesc dezvoltat de Școala Montesano. Cu ajutorul autorului de benzi desenate, Mihai Grăjdeanu, am ajuns deja la al patrulea caiet de benzi desenate și scriere creativă dezvoltat de școala noastră. Povestea orei de benzi desenate începe de mult, aș spune acum chiar mai mult de 10 ani,
Când am început să fac primele ateliere de bandă desenată, am învățat foarte mult pe acest parcurs, chiar de la copii, culegând informația ca să știu mai departe cum să predau, să creez această oră de benzi desenate. Am început să particip și eu la ateliere de bandă desenată, ca un schimb de experiență cu autorii din Franța, din Belgia, și am descoperit, am văzut că ceea ce explicau ei cunoșteam deja, în sensul că benzile desenate se realizează respectând sau urmărind anumite etape. Am aici 3 caiete din clasa pregătitoare, a 1-a și a 2-a. Eu am o bandă preferată din clasa 1, care este aceasta. Și mi-am adus aminte de copilăria mea, de la 8-9 ani, am început să-mi fac propriile benzi desenate, inspirate din desene animate, din filme sau din alte publicații. Și mi-am dat seama că am o putere mare, a zice, aveam așa un simț al libertății, că pot să-mi creez și să dau viață unor personaje. Și cred că în timp acest lucru îl transmit astăzi copiilor, această putere de a crea un întreg univers, iar copiii au întreaga putere să controleze tot ceea ce se întâmplă în această lume pe care o creează. Învățați să creez o bandă desenată, să-mi imaginez cum vreau să fie, să scriu replici, să controlez, să o desenez. Prin intermediul benzilor desenate, copiii receptează mai ușor mesajul textelor selectate. Înțelegerea textului, a ideilor principale, se realizează mult mai facil, astfel încât copiii, în mod natural, fac pasul spre scriere creativă. Iar obiectivul principal pentru ora de benzi desenate și ceea ce aduce acest mod de a preda este capacitatea lor de a reține mai ușor informația care trebuie predată la ore. Cum spuneam, anumite povești, anumite întâmplări dintr-o operă, anumite informații istorice, copiii le rețin mai ușor atunci când se implică în procesul de creație și, spre exemplu, Dimitre Cantemir sau Mihai Viteazu devine personajul lor care vorbește. Există și un narator, practic ei spun această istorie prin casetele de bandă desenată. Astăzi vă voi arăta una dintre benzile mele desenate preferate care le-am învățat. Acesta este Soarele și Luna. Nu am apucat să o termin pe toată, dar încă lucrez la ea anul acesta. Este făcută din clasa 1. Mai am și banda desenată din anul acesta, Soarele și Vântul, după povestea Soarele și Vântul. Bineînțeles, a fost nevoie de o întreagă activitate ca să capăt experiența necesară pentru a preda bandă desenată. Am publicat reviste de bandă desenată, romane grafice, albume de bandă desenată, ceea ce adaugă unui creator un plus important în ceea ce se vrea mai departe să se explice copiilor ceea ce fac eu la ore, să le arăt pas cu pas cum se creează o bandă desenată. Caietele de multiculturalitate sunt concepute anual. Am ajuns deja la al 4-lea caiet, marcă proprie Montesano, cu ajutorul autorului de benzi desenate, Mihai Grășdean. Această metodologie de a preda la ore s-a dezvoltat timp, s-a introdus și în manualele de literatura română, dar trebuie să spun că la Montesano am început de acum 5 ani, în 2017, să le predau și îi văd crescând, copiii căpătând experiență în a spune povești. Înainte să vin la ora lui Mihai,
citeam adesea cărți de reviste, bine, cărți de benzi desenate cu Garfield. Și când am venit la această oră, mi-a plăcut foarte mult, fiindcă făceam eu benzi desenate, nu le mai citeam și puteam să mi le citesc, dar să citesc propriile mele benzi desenate, dar să citesc și de făcute de altcineva. Și făceam înainte benzi desenate, dar nu mi-eșau chiar atât de bine. Adică cu cadranele mă încărcam, nu le făceam drepte. Și acum simți că ai mai progresat atâtea ori? Da. Da, tot desenez stâlcit, dar desenez măcar mai bine decât am făcut-o când am venit. Această experiență și această abilitate, capacitate de a te înțelege cu copiii e foarte importantă și mi-am dezvoltat această capacitate prin mai multe ateliere care le făceam chiar din 2007, când am început să predau unor copii în cadrul unor proiecte sociale. Erau copii fără părinți, copii orfani, și acel sentiment pe care îl trăiau ei atunci când creiau o poveste în care se regăseau chiar pe ei. Mie îmi place foarte mult ora de benzi desenate, deoarece ador să inventez texte și să compun anumite povești și să inventez personaje și locuri fantastice. Mie îmi place ora de benzi pentru că pot să mă exprim prin desene și legat de la o poveste pot să adaug eu personajele în povestea. De exemplu, la Păcala am adăugat noi personajele noastre și am făcut o poveste mai mare, mai multe personaje. Mai știi, Ania, când la primele ore de benzi desenate, atunci când noi făceam, ne împărțeam Mihai foaia, ne aduceam o foaie printată în partea și desenam, dar eu știu că atunci nu știam ce, nu-mi veneau idei, eu vreau să desenez doar despre cartea mea preferată, nu mai știu, era Matilda. Eu mereu desenam animale și nu-mi prea reușeam. Da, și atunci la sfârșitul anului ne lega cumva toate foile și făceam o carte. Da, am avut mai multe cărți, unele despre Tera, altele despre animale. Ora de benzi desenate devenea mult mai mult, chiar o oră prin care ei se exprimau, poate nu se puteau exprima prin cuvinte, și se exprimau prin desen. Și am simțit atunci această putere a benzii desenate în care copiii reușesc să transmită un mesaj, de ce nu? Ceea ce le spun mereu, nu există desen greșit, doar stiluri diferite. Important este să transmiți un mesaj prin o poveste de bandă desenată. Poți desena chiar și cu oameni din bețe, dar atâta timp cât povestea poate și dialogul este scris într-un anumit fel, mai ales elevii, școlarii cei mai mari, reușesc să facă acest lucru, să se concentreze mai mult pe poveste și mai puțin pe desen. Ceea ce nu este un lucru greșit, ci reușesc să se exprime și să aducă la viață anumite povești pe care și le imaginează sau sunt inspirate din întâmplări care fie le-au avut în vacanță sau le-au văzut. Banda desenată îi ajută să devină creatori de publicație. Cum spuneam, acest lucru e foarte important, să aibă și un produs și o finalitate. Copiii de aici, de la Școala Primară Montesano, își realizează propriile reviste de bandă desenată, că așa am început. Această metodologie care am dezvoltat-o împreună cu cadrul didactic de aici s-a dezvoltat și am ajuns la o variantă de manual de benzi desenate, gândit special pentru copii, pentru copiii care învață în România. Bineînțeles că limbajul benzii desenate este universal, deci sunt anumite benzi desenate pe care ei le scriu și în alte limbi, și în limba engleză, și în franceză, și în română. Și e important că înțeleg să ducă până la capăt, învățând și arătându-le acest proces de creație, de la un text până la un desen în mai multe casete. Reușesc să ducă la capăt o poveste
de care sunt mândri, că este creată de mânuțele lor și puse cap la cap au efectiv cărți și reviste de bandă desenată. Manualul de benzi desenate se numește Cai de scriere creativă prin benzi desenate și conține texte, povești, exerciții și pagini unde ei se pot exprima prin povești, prin benzi desenate. Au inclusiv și alte informații despre cum se realizează o bandă desenată. Ei îmi pun întrebări, că le spun de fiecare dată dacă vreți să aflați ceva nou despre sau o curiozitate despre banda desenată. Ei nu se sfiesc să nu mă întrebe la oră, chiar dacă noi în timpul avem alt subiect. Povestim și despre legătura dintre film, teatru, animație cu banda desenată. Am făcut chiar și o animație sub forma de bandă desenată și experimentează, deci, foarte multe metode prin care ei se exprimă și cel mai important lucru e că descoperă această libertate de creație. Am făcut multe benzi desenate, doar că preferata mea este aceasta. La ora de benzi desenate, mie îmi place să inventez povești. Eu sunt la școală Motesană și am început să fac benzi desenate din clasa pregătitoare. Ăsta este primul caiet. Ăsta este al doilea din clasa 1, iar acesta lucrez anul ăsta. Atâta timp cât noi respectăm curriculumul școlar, ceea ce e foarte important în aceste manuale de benzi desenate, paginile parcurse sunt în paralel cu curriculumul școlar național. Numai că este un concept inedit și mă bucur că copiilor le place ora de benzi desenate. La benzi desenate am învățat să îmi dezvolt imaginația mai mult și am descoperit și unul dintre hobby-urile mele preferate. Aceasta este una dintre benzile mele desenate preferate, care se numește Aventurile lui Super Ghiocel. Super drăguț material, școlile din zilele noastre trebuie să fie moderne, adaptate la realitatea de acum, altfel încât procesul învățării să fie cu adevărat eficient. Este nepotrivit să predai materia de acum 50 de ani în zilele acestea, când totul s-a schimbat. Mergem mai departe cu subiectele noastre și rămânem în zona învățării. Am invitat-o alături de noi pe Aura Icodin, de la Centrul de Limbi Străine A-Best. Colega noastră, Andra Iliescu, a intervievat-o și a aflat cum impactează învățarea limbilor străine de mic copil viața noastră. Andra, ai legătura! Mulțumesc mult de tot! Am preluat legătura! Suntem aici cu Aura Icodin, dar înainte să dăm start interviului nostru propriu-zis, am pregătit o serie de întrebări fulger pentru a o cunoaște mai bine. Prima întrebare, capitala europeană preferată? Roma, Italia. Muzica preferată? Fado, Portugalia. Mâncarea preferată? Pizza, Italia. Stil vestimentar? Parizian, Franța. Autorul preferat? Shakespeare, Marea Britanie. Și festivalul preferat din Europa? Oktoberfest, Germania. Mulțumim mult că ne-ați răspuns întrebărilor. Chiar îmi place mult ideea asta de întrebări fulger, poate chiar o să o adăugăm mai des. Dar acum haideți să intrăm mai profund în interviu. De ce este important să știm multe limbi străine de la vârste fragede? O limbă străină reprezintă, practic, pentru oricine o facultate în sine. Cu cât ne apucăm de studiu mai devreme, din copilărie, cu atât rezultatul va fi mai vizibil în timp, mai rapid. Când vom fi adulți, vom ști limba țintă mult mai bine. Care sunt top 5 limbi preferate de cursanții de la centrul dumneavoastră?
Nu aș putea spune că există un top riguros în ceea ce privește preferințele cursanților noștri, dar într-adevăr, în ultima vreme, în ultimii ani, am putut constata că indiferent de vârstă, indiferent de preocupările cursanților în viața lor de zi cu zi, preferate, foarte cerute, solicitate au fost engleza, franceza și germana. Nu au rămas însă nesolicitate limbile asiatice, cum ar fi limba japoneză sau limba chineză. Care este regula sau chiar secretul numărul 1 de a învăța o limbă străină mai repede? Secret? Nu aș putea spune că există neapărat un secret. Desigur, trebuie să fim foarte pasionați în momentul în care ne decidem, să fim hotărâți, să fim determinați să depunem efort, pentru că rezultatele de cele mai multe ori vin ușor așa în timp. Îmi amintesc că ai spus că orașul tău preferat este Roma. De ce mai exact? Când îmi spun Roma, de fapt eu mă gândesc și mă raportez la tot ceea ce înseamnă limba latină. De ce limba latină? În adolescență, în anii de liceu, am fost 4 ani la rând olimpică națională la această disciplină, limba latină. Și recomand cu multă căldură tuturor celor care vor să facă performanță în tot ceea ce înseamnă filologie să se aplece și asupra acestor discipline, cum ar fi limba latină, limba greacă veche, pentru că sunt esențiale în punerea tuturor bazelor atunci când vrei să studiezi, să aprofundezi practic o limbă străină. În cazul acesta, de exemplu, cum ar fi o limbă romanică. De unde e denumirea A-Best? Ce înseamnă? Ai o poveste interesantă la mijloc. Ați observat că sigla este practic formată dintr-un A scris cu roșu, un A mare de tipar. Acela este cel mai înalt calificativ care poate fi obținut în sistemul de notare internațional și este așezat într-un cerc, așa cum fac profesorii atunci când acordă nota 10, practic, da? Deci A, da? Pe o lucrare, da? Și pun în cerc cu stilou cu roșu, ceea ce înseamnă că la final, cel care a obținut acel calificativ este the best, cel mai bun. Când și de unde a pornit ideea centrului? M-aș putea autodefini practic prin două cuvinte cheie, educație și antreprenoriat. De ce spun asta? Pentru că în 2008 eram profesoară în cadrul sistemului de învățământ preuniversitar și mi-am dorit foarte mult să creez un context prin care să ofer oamenilor posibilitatea să învețe limbile străine într-o manieră să o numim mult mai degajată. Deci să avem ore de curs relaxate, prietenoase, dar totuși profesionistă și cu, mă rog, cu rezultatul la final scontat. Motiv pentru care am pus bazele Centrului de Limbi Străine A-Best. Inițial am început să lucrăm strict cu adulții, însă ulterior cursanții au devenit de toate vârstele. Lucrăm acum cu persoane de la 9 ani în sus. Câte limbi putem să învățăm acolo la centru? Gama de limbi străine este destul de mare la acest moment. Avem 15 limbi străine active. Spaniola aveți, că poate mai vin și eu să învăț, că eu chiar vreau să învăț spaniola. Și ce altă limbă străină mai știi? Știu și engleza și chiar vreau să vă întreb ce altă limbă aș putea să mai învăț mai ușor dacă le știu? Este destul de simplu în cazul acesta pentru tine. Dacă tu cunoști limba spaniolă, ai putea să încerci să înveți o altă limbă romanică, de exemplu franceză, italiană, spaniolă, de ce nu poate chiar portugheză. Pe de altă parte, dacă deja deții cunoștință de limba engleză, ai putea să încerci să te împrietenești cu limba germană. Este un pic mai dificilă, dar face casă foarte bună cu limba engleză.
Ah, Andra, acum observ, ai un hanorac pe care scrie ceva în limba japoneză, presupun. Care ar fi povestea lui? Da, am primit acest hanorac de la o prietenă care este obsedată de animeuri, care sunt desene animate japoneze. Aha, interesant. Da, și am început și eu, de când l-am primit, să mă uit așa la animeuri și să intru mai în serios în acest subiect. Înțeleg. Frumos. Mulțumesc. Mulțumim foarte mult, a fost o plăcere și chiar o să vin să vă vizitez cu spaniola, că vreau să învăț bine. Mulțumim mult că ați venit aici. Mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație, m-am simțit excelent aici alături de tine, Andra. Mă bucur, chiar mă bucur și eu m-am simțit foarte bine. A fost o plăcere, chiar o să mă întorc cu spaniola, acum predăm legătura înapoi în studio. Mie îmi plac foarte mult limbile străine, sincer spun că sunt foarte utile. Și mie. Înainte să încheiem emisiunea, vă lăsăm tot în zona cărților, fiindcă, da, nu așa ne place să fim juniori inteligenți. Să intre rubrica Pune mâna pe carte. Niște puncte unde ai fost. De exemplu, în București sau în Marea Neagră, care nu chiar neagră. E mai bine zis albastru. Și poți să faci cât de multe notații vrei. Brașov, Bran, Sibiu, Alba Iulia. Multe locuri. Dar vrei să știi ce? Astăzi eu am scris textul meu. Și eu am scris multe lucruri despre locuri din România, de exemplu Râșnov. Cetatea medievală din Râșnov este una dintre cele mai bine păstrate cetăți țărănești din Transilvania. În zona Râșnov mai pot fi vizitate și alte locuri istorice, dar cel mai atrăgător pentru noi, copii cei mai buni, este Dino Park. Ai fost vreodată acolo? Că chiar e bun. Cel mai distractiv loc din sud-estul Europei. Un traseu cu 100 de dinozauri diferiți în mărime naturală. Chiar e șocant asta. Dacă vrei să vezi, avem un capitol cu dinozauri. Ei, unde sunt? Ei au ascuns undeva. Oh, da! Aici! Vezi? Un capitol foarte bun cu dinozauri. Știai că Dino Park chiar are în mărime naturală. Și cred că e chiar un muzeu acolo. Oare să aflăm? Desigur! Asta e ce vrem noi. Să aflăm câte lucruri vrem. Ce? Tu n-ai fost acolo? Sigur că dacă ai fost, este super interesant. Dacă n-ai fost acolo, te duci! Te duci fix în Dino Park. L-am pus într-un ordine. Dar Dino Park chiar este mare. Este gigantic. Dar avem
undeva aici. Stai, ei au ascuns din nou. Bine, avem aici o descriere amuzantă unde Eric s-a speriat și a alergat cât ți-au ținut genunchii și era ca... că a văzut un T-Rex care a crezut... Oh, e un T-Rex real! Oh, să ascundem! Cam așa Eric era. Și în timp ce Eric se speriase, Emma deja a făcut o poză cu aparatul ei de foto pe care a luat pe ziua ei. Și am o glumă pe care a fost în carte. Bun că sunetele nu sunt în poză. Exact cum a zis mama. Cum a zis mama? Exact așa. Mai călătorim prin România și mergem la Castelul Bran, unde aflăm că fantomele s-au speriat de un bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Mai bine zis așa. Că fantomele s-au speriat și au plecat. Mai aflăm informații interesante despre pădurea cu urs salvat și adoptat din Zărnești. Știai asta? Că era în Zărnești. Dacă vrei să vezi un urs, sunt un urs. Și aici e Zărnești. Și mai aflăm multe lucruri și mergem la... Și la... unde mai mergem? La orașul colorat, Sighișoara. Sigur că e bun acolo. Sper să fie bun totuși. Și mergem și la Sibiu, unde mergem pe podul minciunilor, unde este o legendă pe care dacă tu faci o minciună și mergi pe pod, cazi jos! Mort. Dar totuși, să nu mai facem cu bla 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 din astea. Asta este o carte absolut superbă. Poți să înveți multe lucruri din asta. Dacă ești chiar curios, poți să merg pe trenul din aici, sus. E unde ești? Mocănița, aici este. Poți să mergi cu Mocănița peste locuri. Și poți să mergi la Cetatea Neamț. Și în Castelul Miclăușeni. Mamă, nu chiar am lămurit cum se spune, dar totuși. Călătoria prin România este absolut fascinantă! Chiar aflăm multe lucruri. Dacă vezi, de exemplu, să vedem unde oprim. Cetatea niciodată cucerită, Alba. Și mai e Castelul de poveste al Corvinilor. Drăguț. Și mai e vulcanii care bolborosesc noroi. Mamă, ce bun se aude asta, dar găloi. Cam așa. Și multe șopârle, cred că e peste locul ăla. Da, și este foarte gustos, adică negustos. Asta e o glumă pe care Eric a zis. Mai avem un loc foarte interesant. Sighișoara. Orașul colorat. Mai avem trenul cu abur din Maramureș. Adică Mocănița, să știi. Și un loc foarte bun, dacă ești în București, e foarte aproape de noi. Este Muzeul Satului Românesc. Și o idee foarte bună pentru patru roți, să știi. Da, chiar uite-te la hartă cât de locuri sunt. Este chiar interesant. Uite-te la hartă. Vezi un urs care ascunde? Sau un ponei? Ce vezi? Vezi Mocănița? Și fantome și locuri peste tot. Fantomele s-au speriat. Cum au speriat? Dar totuși, mai este Cascada Cailor. Stai, ce? Cascada Cailor? Imaginează aia, o cascadă cu cai. Mama, ar fi chiar periculos.
Eu trebuie să merg acolo să salvez calul. Dar nu încă. Începem cu emisiunea. Totuși, dragi prieteni, călătoria prin România este fascinantă. Aflăm povești deosebite despre România și descoperim locuri de care nu am mai auzit. Cred că n-ai auzit de Cascada Cailor. Ar fi bun dacă ai auzit. Am două locuri unde trebuie să mergi. E breaking news! Trebuie să mergi la Delta Dunării. Este absolut superb acolo. Chiar știu. Și Piatra Neam și Pădurea cu Zimbri. Știi ce e unul din alea? E ca un animal. E unul din astea. Asta e un zimbru. Cred că ai învățat un lucru nou. Dar totuși, în cartea asta, învață să faci un jurnal de călătorie, cum vezi că Emma a făcut. Dar am vrut să găsesc o poză, dar a plecat. Emma a plecat cu jurnalul. Yay! Dacă vrei, poți să faci și tu un jurnal de călătorie. Știi că eu deja am făcut una. E acasă și avem multe lucruri acolo. De exemplu, în Brașov am fost și am scris. Cred că am mintit în Brașov. Este super! Și am făcut multe lucruri. Și eu o să-ți arăt harta din nou. Să amintești unde ai fost. Unde ai fost? Să zici în comentarii dacă vrei. Și asta era rubrica de astăzi. Sper să ai o zi foarte bună. Și să călătorești, oriunde ești, să călătorești. Da, este rimeze. Dar să ne revedem data viitoare pe... Pune mâna pe carte. Și... Pa! Sper că ați învățat cu noi și ne vedem și data viitoare tot aici pe Radio Televiziunea Diasporei. Sper că v-a plăcut această emisiune și noi suntem aici ca să vă facem zile mai frumoase. Pa! Pa!